Eu nu o să mă uit, pentru că nu sunt cadourile la fel și ca să nu avem discuții, o să bag mâna sub fața de masă și ce se nimerește, se nimerește, da? Ca să nu fie nicio discuție. Doar să spuneți de unde să încep. Din partea aia, din partea aia, din mijloc. De unde vreți? Din mijloc? De la ușă. Deci o iau așa, da? Da, și după aia acolo. Bun. Luați-o cum vreți. Bravo! Și cu cioco. Bravo! Cu cioco sau bravo? Mama, ploapă la Nimeresc? Ați rămas marcate? Ați rămas marcate? Asta e cam mare. Nu m-am marcat mic. Mulțumesc. Soarta mea. Cu plăcere, doamna Udă. Ce frumos! La semnița să Faceți un schimb. Vai, dar să desfaceți să vedeți și în păsulețe. Nu mi se pare că aveți surpriză. doamna Gina, Doina. și nici nu mă uit, vedeți că nu mă uit. Ce vrea fiecare? Alice, Asta vă duc la da, se vede, se vede. nu contează, le faceți și dumneavoastră cadou mai departe. Dați cadou mai departe. Doamna se jenează că trage în coșa prea Dați și dumneavoastră cadou mai departe, da? Veronica? Mulțumesc.